Am citit, mai exact am recitit acum o carte excepțională despre România și despre români, care nu aparține unui român. Este, după părerea mea, cea mai bună lucrare de istorie a României, care aparține lui Keith Hitchens. Profesorul Hitchens are 2 volume, cartea România, românii mai întâi, firește, pentru că nu era vorba încă de constituirea României, și apoi, odată cu prima Constituție, odată cu venirea lui Carol I, volumul despre România. Este o carte de o obiectivitate, de o exactitate. Deci acest om, un străin de România, însă un savant autentic, extrem de serios, o privește din exterior, fără niciun fel de partiprii. Fatalmente, mulți dintre istoricii români, fiind români, impregnează cu ceea ce sunt ei astăzi lucrările lor despre istoria României. Au anumite preferințe, au anumite opțiuni la un moment dat în legătură cu un eveniment istoric sau altul. Dacă eu aș recomanda oricărui elev de liceu să citească, dacă vrea să știe cum s-a format România, să citească cele 2 volume ale lui Keith Hitchens, Românii și România.